Oare ce se întâmplă? Tricoul preferat al lui Connie a rămas mic, iar pantalonii de salopetă prea scurți. Oare hainele au intrat la apă sau fetița a crescut? Putem verifica imediat, spune tata. Data trecută, când au măsurat-o pe Connie, a trasat o linie roșie pe ușă. Connie se duce lângă tocul ușii. Nu sta pe vârfuri, spune tata, dar Connie nu stă pe vârfuri, doar că a crescut foarte mult față de data trecută. Nu e de mirare că toate hainele îi sunt prea mici, ea are nevoie de haine noi. A doua zi, mama o ia pe Connie la cumpărături. Bunica va sta cu Iacob, așa că ele pot merge liniștite în oraș. Connie este fericită că poate să fie singură cu mama. La plecare, bunica îi dă lui Connie o geantă și 10 lei ca să-și cumpere ceva. Totuși, la plecare, bunica îi spune să stea mereu lângă mama ei, să nu cumva să se piardă. Connie și mama iau autobuzul. Fetița privește în jur, uimită. Ce înghesuială, ce case mari! Mama o ține pe Connie de mână. Mai întâi cele două merg la un magazin de pantofi. Mama vrea să știe dacă lui Connie i-au crescut și picioarele. Vânzătoarea măsoară tălpile lui Connie cu un aparat special. Și acestea au crescut. Connie are nevoie și de pantofi noi. Mama și vânzătoarea iau câte o pereche de pantofi de pe raft. Connie trebuie să le probeze, dar ei nu-i plac pantofii roșii pe care i-a ales mama, iar cei roz, oferiți de vânzătoare, o strâng la degete. În timp ce face câțiva pași, încălțată cu o pereche de pantofi noi, Connie observă în celălalt capăt al raftului o pereche de tenis roșii. Vrea neapărat să îi probeze. Încearcă să ajungă acolo singură, traversând magazinul. Tenisii îi vin foarte bine, dar uitându-se după tenisii roșii, a pierdut-o din ochi pe mama. Unde o fi acum? Connie o caută printre rafturi. Din fericire, magazinul nu este prea mare, iar Connie o găsește repede pe mama. Aceasta îi spune cum să procedeze în cazul în care se mai pierde. Dacă se întâmplă asta, Connie trebuie să meargă la casa de marcat și să ceară ajutorul unei vânzătoare. Aceasta are un microfon cu ajutorul căruia poate să o cheme pe mama. Tenisii roșii îi plac și mamei, ea îi plătește, iar Connie poate rămâne încălțată cu ei. Ele își continuă cumpărăturile într-un magazin mare. Acolo Connie vede mulți oameni cu sacoșe mari. O scară rulantă le duce până la etajul 4. Fetiței îi plac scările rulante, deoarece cu ajutorul lor pot urca fără niciun efort până la etajele de sus. În partea de sus, scările se fac mici, apoi dispar. Connie ar vrea să le cerceteze mai atent, dar mama se grăbește. Ea vrea să meargă în magazin. La raionul de lucruri pentru copii, mama îi găsește fetiței 3 perechi de pantaloni. În drum spre cabina de probă, Connie descoperă un tricou drăguț, cu dungi. Ea probează lucrurile singură în cabină. Nu se poate hotărâ pe care să le aleagă. Vrea neapărat salopeta și blugii. A 3-a pereche de pantaloni însă este prea mare. În schimb, se asortează perfect cu tricoul în dungi. În cele din urmă, alege 2 perechi de pantaloni și tricoul. Dar acum, Connie are nevoie la toaletă. Însă mama vrea să plătească lucrurile cumpărate. Connie o trage pe mama de haină încă o dată. Este urgent. În cele din urmă, ele coboară scările rulante până la etajul al 2-lea. Cu toate că sunt mai multe toalete, lumea așteaptă la coadă. Connie nu vrea să facă în pantaloni. Din fericire, o doamnă drăguță o lasă înaintea ei. Mama stă în fața ușii de la cabină,
astfel încât Connie să nu fie nevoită să încuie ușa. Apoi se întorc la raionul cu lucruri pentru copii. Connie are nevoie de alte tricouri. Mama caută printre tricourile aflate pe masă. Connie descoperă standurile rotative pe care le poți învârti ca pe un carusel. E foarte amuzant. Dar deodată își dă seama că nu mai are geanta. Acolo erau toți banii ei. Sigur a rămas în cabina de probă. Connie aleargă înapoi spre cabinele de probă. Connie găsește în cele din urmă geanta. Era tot în cabină. Ia geanta și vrea să se întoarcă la mama, dar unde a dispărut ea? Connie o caută peste tot. Găsește masa cu tricouri, dar în jurul ei sunt alte mame. Poate că mama s-a dus să ia ceva și pentru Iacob. Connie se uită la raionul cu articole pentru bebeluși, dar mama nu e acolo. Apoi își amintește ce i-a spus mama să facă, dacă s-ar mai pierde odată, să meargă la casa de marcat și să ceară ajutor. Connie începe să plângă. Ce se va întâmpla dacă nu o va găsi pe mama? Ea se gândește la tata, la Iacob, la motanul Miau și la camera ei. Oare plânge și mama? Deodată la difuzoare se aude un anunț. Mama o așteaptă pe micuța Connie la casa de marcat de lângă scările rulante. Connie știe unde sunt scările rulante. Lângă ele o așteaptă mama. Aleargă în brațele mamei și o strânge cu putere. Mama face același lucru și nici măcar nu o ceartă. După clipele de spaimă prin care au trecut, mamei și lui Connie li s-a făcut foame. Drept urmare, ies din magazin și merg la un restaurant, unde comandă pizza și salată. Connie îi povestește despre geanta pierdută. Acum însă mama o ceartă un pic, deoarece fetița a plecat de lângă ea fără să-i spună. Îi spune că a fost foarte îngrijorată și o roagă ca de acum înainte să o anunțe atunci când pleacă de lângă ea. Connie îi promite. După ce termină de mâncat, ea are o idee. Vrea să îi cumpere un cadou frățiorului ei. Mama este de acord, dar nu vrea să se mai întoarcă la magazinul din care au plecat. Ele găsesc un magazin mai mic, cu lucruri pentru copii. Connie cumpără pentru Iacob o rățușcă galbenă. O plătește chiar ea cu banii primiți de la bunica. Acum ține mândră într-o mână punguța cu cadoul pentru frățiorul ei. Însă, cu cealaltă, se ține strâns de mâna mamei.